Salutare, bă, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod din Farse Epice. Și, bă, fraților, după cum se vede în partea stânga voastră, partea dreapta a mea, astăzi vom suna la o persoană care vinde automate de gumă, jucării, dulciuri și mingi pentru copii. Mingi de alea mici așa bune și, bine, nu mingile sunt bune, jucările sunt bune, ăsta nu se numește, mă, alea de gumă. Mingiuțe de gumă, nu știți, nu? Nu. Ok, să le bagi fisa și pică gumița. Sigur știți despre chestiile astea. Și eu sunt un tătic foarte bogat care vrea să-i cumpere ceva, 2-3 automate de-astea de gumă copilului meu și să-i fac dinții praf. Deci, hai să sunăm și noi la persoana asta. Eu am sunat mai devreme, nu a răspuns și m-a sunat înapoi și am închis acum și îl sun eu, gen, bă, nene, că asta e. Nu puteam să răspund dacă nu făceam și o introducere și chestii pe aici. Bun, deci hai să sunăm la omul ăsta și să vorbim cu el, să cumpărăm și noi ceva automate de-astea de gumă. Ok. Alo? Alo? Da? Bună ziua, domnul Mihai. Da? Aș fi și eu interesat de automatele de gumă, dacă mai aveți. Nu v-am înțeles, mai spuneți odată? Automate de gumă. Gumă de amestecat, mingi, jucării în capsulă. Câte v-ar interesa? M-ar interesa 3 bucăți, 3 aparate. E pentru băiețelul meu, nu e pentru un magazin sau ceva. Și vreau să-i pun acolo, vreau să-i pun jucării și mingiuțe de... Da. Am înțeles. Și cu ce jetonier vă interesează? M-ar interesa cu monezi de 50 de bani sau cu orice, nu, oricum nu contează. Vreau să le cumpăr, nu să le închiriez, dacă se poate să le cumpăr. Da. Este în jur de 2.000.001, să vă spun, eu nu sunt în firmă să mă uit dacă am. Aha. Le fabricați dumneavoastră sau cum? Cum? Le fabricați dumneavoastră? Nu, le importăm. Am înțeles. Nu le fabricăm. Și aveți mai multe modele, să înțeleg, că văd aici mai multe modele. Eu am mai multe modele, ce v-am spus eu e cea mai ieftină variantă. Mă interesează aparatul ăla roz care trage cu maneta așa de el să joace un pic. Cum? E un aparat roz aici care e cu o gheară de trage jucăria. Da, ce este o macara de plus. Da, cu macara. Pot să vă dau fiul să aleagă el ceva aparate de aici, vă rog? Costă 9.000 de lei aia. Nu e important prețul. Pot să vă dau pe fiul meu să vă spune el ce aparat ar dori. Ar dori 2 sau 3 aparate. Da. Numai o secundă. Vino puțin, Dumitru, te rog. Alo, să rămână. Salut. Aș vrea și eu aparate cu jucării și bomboane și gume. Cu jucării în capsulă vrei? Da, și cu macara, mi-a zis tati că pot trage cu macaraua jucării cu gheara. Da, am și din ăla. Da. Și eu sunt din București, le puteți aduce la mine? Eu ți le pot aduce și la tine, nu e o problemă. Și cu ce funcționează? E cu baterii? Nu. Sunt mecanice, macaraua aceea de plușuri este electrică, la priză. Tare! Și nu am pe curent, dacă tati nu mă lasă să mă curentez. Tati nu mă lasă să mă curentez, pot să mă curentez acolo? Nu ai cum să te curentezi la aia. Și vă că aveți acolo super skate, super flip și mini super goli cu fotbal? Da, un flipper, da. Și pot să bag bomboane acolo? Nu, mingi de cauciuc. Nu pot bomboane? Dacă câștig bomboane, dacă câștig o bomboană? Bomboane nu, decât mingi de cauciuc. El așa merge. Am înțeles. Da, bag mingea de cauciuc și mă joc cu ea, nu? Da. Păi și dacă câștig, nu câștig o bomboană? Sau îmi poate să-mi dea tati bomboană? Nu, câștigi mingea de cauciuc. Câștig mingea. Și mă pot juca cu mingea sau să o bag înapoi acolo după aia? Te poți juca cu ea. Mă pot juca cu ea.
Și cât costă o mingiuță? Să-mi iau mai multe mingi, că vreau multe. Astea sunt prețurile pe internet. Poți să-mi dai total salutor la că și spun prețurile. Și puteți aduce aparate la palatul lui tati? Da, da. Și le puteți urca, că tati are un palat cu 8 etaje, dacă știți. Și cât costă? Ce să costă? Aparatul, eu vreau de ăla cu gheară și unul cu jucării, cu mini super gol, cu fotbal și e că unul care să fie normal, să bag bani și să-mi dea bomboane multe, câte vreau eu. Am înțeles. Vreo 3000 de euro a fost. 3000 de euro? Tati! Stați numai puțin că-l chem pe tati, ok? Da, da. Ok, mersi. Numai puțin că vreau doar o să-ți spun. Alo? Alo, da? Și ales băiatul, îmi cer scuze, și cățelul meu și e mai nebun. Alo, da? Alo? Da. Și ales băiatul trei jucărele de acolo, 3 aparate. Putem discuta mai pe seară prețul, că acum e și cățelul, este foarte agitat cățelul. Se joacă cu cățelul acum. Da, mă sunați, vă sun, da. Da. Ok, vă mulțumesc mult și ne auzim la telefon mai pe seară. Da. Ok, pa. Salut. Uite bă, Timo, bă, uite bă cum îmi face mie, cum îmi strică mie, Timo, bă, toate afacerile. De ce, Timo? De ce, Timo? Bă, fraților, pe sfârșit s-a cam zăpăcit că e câinele ăsta retardat. Când mai vine pe la mine careva prin curte acolo, începe el să latre. Și nu știe, chiar dacă îi fac semn sau ceva, sau chiar dacă țip la el tot degeaba, e tot latră acolo, n-are stres. Că nu l-am bătut niciodată, nu știe de frică și, na, bine, nici n-am să-l bat, nu sunt nebun. Sper că v-a plăcut farsa asta și mai fac încă o farsă, deci revin imediat în 3 secunde să face ecranul. Sau nu știu dacă se face ecranul negru sau ceva. Dar revin imediat, stați aici că mai sunăm pe cineva. Ok, berbe. Ok, perfect. Am revenit, acum nu mai este timpul în cameră să ne deranjeze și pentru următoarea farsă vom suna la o persoană, o cheamă Viorica. Și vine un cățel bulldog francez care este foarte scump după părerea mea, costă 350 de euro. Bine, sunt și alții mult mai scumpi, dar totuși ăsta este cam cel mai scump care l-am găsit eu pe OLX. Și e foarte, foarte drăguț și e mic și cred că are o lună de zile sau ceva, cred că are 2 luni, e adorabil. E chiar super, super drăguț și vom suna și vrem să-l cumpărăm. Bine, vorba vine să cumpără, că nu am eu bani să dau pe cățel. Când am deja un cățel retardat, nu mai vreau încă unul. Bine, nu știu dacă e retardat și ăsta, da, după fața lui cred că e un pic. Bine, în modul bun, în sensul bun. Ia bă, să sunăm noi la Viorica, la tanti Viorica. Dacă și răspunde. Alo? Alo? Alo, da? Doamna Viorica? Nu. Nu este pe moment, dar spuneți, vă rog. Aveți un cățel de vânzare, un bulldog francez. Da. Mai este valabil, e pui, nu? Da, este. Ce culoare v-ar interesa? Am văzut aici că este alb cu negru, aveți și alte culori sau? Da, bineînțeles, deci noi aducem pe bază de comandă câini în Ungaria. Este alb cu negru sau alb cu tigrat. Sau tigrat complet. Oh, tigrat ar fi foarte, foarte drăguț. Bine, va trebui să vă consult puțin și cu fiul meu sau să-l pun pe el să vorbească cu dumneavoastră la telefon un pic. Dar vreau mai întâi să mă interesez și eu cam cât ar costa cu pedigree, dacă are pedigree. Nu este cu pedigreu și prețul este de 350 de euro. Am înțeles, am înțeles. Contract de garanție văd eu care e. În ce constă contractul de garanție? Deci este un contract de vânzare-cumpărare în care este specificat o garanție de 7 zile pentru boli virale, plus garanție că ar fi rasă bună, dar nu este cu pedigreu. Am înțeles, am înțeles. Vă pot da pe fiul meu să vă întrebe câteva chestii, să-și aleagă el un pui, ceva? Da, bineînțeles. Și încă o chestie care e mai importantă, așa, nu știu dacă... eu stau în București. Dacă SMS-ul cu adresă de mail, vă pot trimite poze reale cu puieții care vă putem oferi acum. Am înțeles. Eu stau în București, trebuie să vină la Oradea sau putem veni sau... Nu, la București asigurăm transportul gratuit. Am înțeles, am înțeles. Vi-l pot da pe fiul meu puțin să discute el aici cu dumneavoastră? Da. Să-și aleagă el un cățel. Dă-mi un pic.
Vină puțin, Zafir, vină să vorbești cu domnul. Te-am găsit un cățeluș drăguț. E pentru Crăciun, să nu-i spuneți. Prefaceți-vă că sunteți Moș Crăciun sau ceva, vă rog, din suflet. Alo? Alo? Alo, moșu? Nu. Nu sunteți Moș Crăciun? Da, am înțeles că vrei un bulldog francez. Da, dar tati, să cumpere un cățel. Sau să mi-l aducă moșu. Și ce culoare aveți? Și e drăguț și mă mușcă? Mi-e frică de cățel. Deci alb, negru sau tigrat? Cred că tigru sau alb. Da. Și e vaccinat, are vaccin? Da, este cu primul vaccin. Și mă mușcă, e rău? Dacă e rău, nu vreau. Și anume? Dacă e rău. N-am înțeles. Este rău, e malefic? Cățelul e rău? Da, nu te înțeleg. Cățelul este rău? Nu este rău. Dar cu inamicii sunt trei căței? Deci este cățel mic care nu este agresiv. A, nu e agresiv. Dar dacă îl dresez va fi rău cu inamicii mei? Am inamici de moarte. Da, am înțeles. Dacă vreau să-l dresez, poate să muște inamicii? Eu am inamici de moarte. Nu. A, nu. Dar măcar să mă joc cu el, merge? Nu înțeleg. Măcar să mă joc cu el dacă merge. Da. Și mi puteți da sub brăduleț de Crăciun? Ce anume? Dacă îl pot primi de Crăciun. Da. Da? Da, da. Deci sunteți moșu. Nu. Nu sunteți moșu. Nu există Moș Crăciun? Nu știu. Există Moș Crăciun? Posibil. E posibil. Ok, deci eu am să presupun că, am să spun că dumneavoastră sunteți Moș Crăciun și că mi-l aduceți. Ok, am să vi-l lua pe tati acum, ok? Bun. Ok. Tati, vină puțin că vrea unul să vorbească cu tine. Alo? S-a prins că e manevră, mă, s-a prins, dar oricum nu m-auzea bine, mai era cineva pe fundal pe acolo la el și vorbea și chestii și făcea la caterincă. Bun, bă, sper că v-a plăcut acest episod de farse epice. Și dacă v-a plăcut, apăsați voi butonul de like. Sper să strângem 1000 de like-uri la acest episod. Și, na, când am strâns 1000 de like-uri, a doua zi sau a treia zi maxim, voi posta următorul episod din farse epice. Nu știu ce zic așa, îmi place mie să zic așa, farse epice. Ok, eu am fost Leo, ne revedem data viitoare. Bye bye. Și nu uitați 1000 de like-uri, da? 1, 0, 0 și încă un 0, da, deci 3 de 0. Ok. Bye bye.